Bună, prieteni! Haideți alături de mine să facem astăzi aripioare de pui pane sau în tempura. Am aici aripioarele și mă apuc de ele. Am aici o aripioară pe care o voi tăia în 3. Rămâne pulpița asta, iar asta o vom scoate și o vom da deoparte. Nu ne folosim de ea. Cam așa. Asta o dăm deoparte. Continuăm până terminăm toată cutia. După ce am terminat de tăiat, le-am clătit într-o apă, am pus într-un bol, iar pe foc am pus o tigaie cu apă la clocotit. De fapt, o oală, în care voi pune sare și un pic de bicarbonat și lăsăm să clocotească. Când a clocotit apa, punem aripioarele în apa clocotită, să zic 1 minut, 2 minute, să le opărim puțin. Apa clocotește, voi băga aripioarele. Făcându-le așa, nu riscăm că atunci când le vom prăji să fie crude în interior. Le precoacem. Prefierb, da? Le prefierbem acum. Când aripioarele arată așa, începem să le scoatem, le vom pune într-un bol, le vom lăsa la scurs și să se răcorească puțin. Între timp vom face tempura. Fac tempura. În aceeași oală în care au fiert aripile, am vărsat apa, sparg 2 ouă, pun o lingură de smântână, grasă, 30%, atât mai aveam aici, o lingură pun, o lingură aveam, o lingură mai pun. Așa, mediat. Zdrobesc și 4 căței de usturoi. Pun și o linguriță rasă de voia, jumătate de linguriță de piper, jumătate, da? Nu mult, jumătate de linguriță de sare și, bineînțeles, făină, o lingură, 2. Iau un tel și amestec bine tot. Cam așa. Până formăm o pastă. Omogenizăm totul. Când a devenit așa, turnăm totul peste aripioare. Și începem să frământăm aici compoziția cu aripioarele, să se întrepătrundă aromele, să intre peste tot această compoziție. Cam așa. Peste tot. Și lăsăm să se marineze puțin, iar între timp cât carnea se va marina, vom tăia cartofi, să facem și cartofi prăjiți. După cele 10 minute de stat, dacă sosul tempura vi se pare prea lichid, mai adăugați puțină făină peste și amestecați. După aceea puneți o tigaie pe aragaz la clocotit uleiul, în uleiul încins, luați o chestie din asta și ungeți cărnița, aripioara și o punem în uleiul încins, una câte una până ungem tigaia. Punem în uleiul încins și întoarcem pe ambele părți până se rumenește. Am aici cartofi. Le-am întors. Gata, scoatem și servim lângă o porție generoasă de cartofi prăjiți. Poftă bună, dragile mele! Haideți la treabă pe data viitoare! Aripioare în tempura. Poftă bună! Pe data viitoare! Pupici! Poftă bună!